care e cu celor ce se tem de tine, pe care e cu celor ce nădăjduiesc în tine înaintea tuturor oamenilor. Ascunde-te-i pe ei și tu acoperi peste tale de tulburarea oamenilor, acoperi-te-i pe ei în corpul tău de împlinirea minilor. Binecuvântat este Domnul, că minunat a fost mila sa cetate întărită. Iar eu am zis în luminirea mea, lepădat sunt de la fața ochilor tăi. Pentru aceasta ai auzit glasul rugăciunii mele când am rugat de tine, iubiți pe Domnul tot cuvioșilui, ca adevărul caută Domnul și răspătește celor ce se îndrumesc cu disoțință. Îmbărbătați-vă și să se întărească inima voastră, toți cei ce nădăjduiți în Domnul. Căci cu noi este Dumnezeu, sfetnic minunat, căci cu noi
și pururea și în veci și lor. Amin.
iarba a înunțat, iar tu, Doamne, mi-am plăcut și pomenirea ta din neam. Spunându-te, regiuniți omul, că vremea este să înțivești cu el, că a venit vremea, că au iubit locul tăi pietrele lui și de țărâna lui le va fi milă. Și se vor teme neamurile de numele Domnului și toți împărătații pământului de slava ta. Că va zidit omul și omul și se va arăta cu slava sa, căutata spre rugăciunea celor smeriți și n-a desprețuit cererea lor. Să se scrie acestea pentru neamul ce va să vină și poporul ce se zidește va lăuda pe Domnul. Ca privind din înălțimea cea sfântă a lui, Domnul din cer pe pământ a venit ca să audă și scrimul celor plecați, să dezlege pe fiii celor omorâți, să vestească în Sion numele Domnului și lauda lui în Ierusalim, când se vor aduna popoarele împreună și împărățiile, ca să slujească Domnului. Zisa pe Dumnezeu în calea tăriei lui, vestește în puținătatea zilelor mele. Numără doar la bunătatea zilelor mele, ca aminte Doamne, cu dinamul neam. Dintr-un începutul, Doamne, pe unul ai temeat și cu mâinilor tale cu cerurile. Acelea vor temi, iar și pe lămâne, și toți ca o haină se vor învechi, și ca un veșmânt îl vei schimba și se vor schimba. Dar cu același ești și anii tăi nu se vor puțina. Fiii locurilor tăi vor lovi pământul lor și seminția lor în dreapta fărășii. Doamne, adoții Domnule, Dumnezeul părinților noștri, al lui Avram, al lui Isaac și al lui Iacob, și al seminției cele drepte al lor, cel ce-ai făcut cerul și pământul cu toată culoarea lor, care ne-ai dat marea cuvântul poruncii tale, care ai înviat atâncul și l-ai percepuit cu numele Tău celor fricoșători și slăbite, înaintea căruia toate se tem și tremure din pricina tot puterniciei tale. Pentru că nimeni nu poate să stea înaintea strălucirii slavei tale și descoperită este mânia urgiei tale asupra celor păcătoși. Însă nemăsurată și neajuns este și mila făgăduinței tale, căci Tu ești Domnul cel preanat, unul de lucru răbdător și unilostit, căruia îți pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțimea bunătății tale, făgăduit pocăință și iertare celor ce ți-au greșit și după mulțimea durerilor tale, făgăduit pocăință păcătoșilor spre mântuire. Așadar, Doamne, Dumnezeu celor drepți, n-ai dus pocăință pentru cei drepți, pentru Avram și Isaac și Iacob, care nu ți-au greșit ție, ci ai pus pocăință mie păcătosului, pentru că am păcătuit mai mult decât nisipul mării. Multe sunt fără de legile mele și nu sunt vrednic a căuta și a privit spre înălțimea cerului prin pricina mulțimii dreptăților mele. Strâns sunt eu cu multe cădușe de fier, încât nu pot să ridic capul și nu am nici loc de odihnă, pentru că te-am mâniat și am făcut rău înaintea ta. N-am mâniat în voia ta, nici am păzit poruncile tale, ci am pus urăciuni și am învățit smintenile. Dar când îmi plec genunchii inimii mele, rugând bunătatea ta, am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără de legele mele îmi recunosc. Însă încep un gând de iartă-mă, Doamne, iartă-mă și îți pierde, pentru fără de legele mele și nici nu mă o să vin la tine cu în pământ. Căci Tu ești Dumnezeul, Dumnezeul celor ce se pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea Ta. Mântuiește-mă pe mine nevrednicul după mare mila Ta. Și Te voi preaslăbi în toate zile vieții mele. Căci pe tine să vezi toate putere cerești, a Ta este slava în vecii vecilor. Amin. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă Fără de Moarte, Tu ești de noi. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă Fără de Moarte, Tu ești de noi. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă Fără de Moarte, Tu ești de noi. Iată, pe legile noastre, Sfinte, cercetează și uite că ne
caută și auzi sau milostiv și ne izbădește pe noi de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți fruntul mâinilor Tale și numele Tău și acum și curia și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată crescătoare pe Dumnezeu, ca să nu fie din cei ce ne dăjurim în Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoie, că Tu ești mântuirea Iacului creștine. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și curia și vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât pe ruinii și mai mărită fără de asemănare decât sărafinii care fără stricăciune pe Dumnezeu cu Duhul care ești mult, pe Tine ce-am doar de Dumnezeu te mărim. Pentru numele Domnului, fără intervine, cuvintează. Amin. În toate zilele Te voi binecuvânta.
și sprijinul tău, cu harul și cu iubirea
tale, una născutului tău, al Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, că viață cu mine toată mărirea cinsta și bineciunea, împreună cu cel fără de început al tău, Părinte, și cu vrea Sfântul și bunul și de viață părătorul tău tu, acum și curulea și în vecii vecilor. Va fi strântorare mare în țară și urgia asupra acestui popor.
și vor cădea de ascuțișul sabiei și vor fi duși la toate neamurile, iar Ierusalimul va fi călcat în picioare de păgân până când se vor împlini vremile păgânilor și vor fi semne soare, lună și stele, iar pe pământ va fi strântoare printre neamuri, care nu vor ști ce să facă la auzul urletului mării și al valurilor, iar oamenii vor fi gata să dea sufletul de frică și de așteptarea celor ce au să vină peste lume, căci puterile cerurilor se vor clătina. Atunci vor vedea pe Fiul omului venind pe nori cu putere multe și cu slavă, iar când vor începe să fie acestea, prindeți curaj și ridicați capetele voastre, că se apropie mântuirea voastră. Apoi le-a spus o pildă. Priviți mochinul și toți copacii. Când înfrunzesc, știți și voi, privind la ei, că vara este de acum aproape. Așa și voi, când veți vedea făcându-se acestea, să știți că este aproape Împărăția lui Dumnezeu. Adevărat vă spun vouă că nu va trece neamul acesta până când nu vor fi toate acestea. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Însă luați seama de voi înși vă. Să nu se îngreuneze peste măsură inimile voastre de mâncare și de băutură și de grijile lumii și ziua aceea să vină peste voi fără de veste. Căci ca o cursă va veni ea peste toți cei care trăiesc pe fața în tot pământul. Privegheați deci în toată vremea și vă rugați ca să vă împredniciți să scăpați de toate acestea care o să vină. Și stați înaintea Fiului.